Vă salut, dragi urmăritorii ai canalului Turbiță Valentin. Astăzi, 2 martie, aș vrea în primul rând să urez și eu la mulți ani tuturor femeilor multă sănătate și tot ce vă doriți. Astăzi, cum am spus pe blogurile mele, am dat startul perichierii la lotul de zbor. Cum se poate vedea, o agitație foarte mare. Pentru cei care sunteți noi pe canalul meu de YouTube, eu an de an din zburător reproduc câte un pui pentru a motiva iarlingii pentru a ține motivați tot sezonul. Voi juca pădubie totală tot anul la 15-16 zile. Temelele vor fi separate de masculi, vor intra să grănească puii prin rotație pentru a nu da șansă femelelor să ouă a doua oară, și care ouă vor cloci maxim 7 zile, după care vor fi separate și ele, care apucă să ouă, care nu, vor fi, cum am spus, văduvite. Toți porumbeii mei, cum bine știți, mănâncă pe boxe de azi înainte. Eu acum folosesc mâncare B29, mâncare de mai slabă, mâncare de viteză de mifond, fond scurt. În momentul când vor scoate puii, voi trece pe 50% B29, 50% numărul 182, mâncare de reproducție pentru a crește puii. Eu vă doresc tuturor columbofililor mult succes în noul sezon competițional, chiar dacă se anunță un sezon extrem de greu, cel puțin pentru cei din zona Oltenii, cei care au jucat pe ruta Ucraina și acum am schimbat ruta. Va fi un an foarte greu, va fi un an în care se vor pierde extrem de mulți porumbei. Și pe Ucraina se pierdeau foarte mulți porumbei, dar mergem la luptă. Eu unul personal îmi voi separa lotul în două, cu 30-35 de porumbei voi merge la fond maraton și cu 10-15-20 maxim de porumbei din 54 voi merge în țară. Vă doresc tuturor mult succes și dacă aveți întrebări, lăsați un comentariu la acest vlog. Cei care nu sunteți abonați o puteți face, nu vă costă nimic. Apăsați clopoțelul din dreapta pentru a fi notificați de fiecare dată când postez un vlog nou. Vă salut cu un respect, Turbiță Valentin.